So good afternoon, and I will continue after having heard about neuropathies. This is also part of my talk, and it's important, of course, for neurologists to be aware of the therapies of painful neuropathies. So my talk is, can you hear me? Or should I take, is it okay with the sound? Yes, but I wanted to translate what you said. Okay. Okay. Deci, mulțumesc foarte mult. Într-adevăr, tema neuropatiilor și a sindromelor dureros la fel face parte din munca mea, respectiv este important să știți și cum se tratează și se tratează problema durerii. Și acum voi procede mai departe cu prezentarea mea. Please continue, sir. Okay, so next slide, I have no conflict of interest. And the next slide. So I've been using some figures and some pictures from our books, which is the Atlas of Neuromuscular Disease, and the 2-volume book on the effect of cancer treatment on the nervous system. Respectiv am folosit câteva cifre din aceste cărți care le vedeți aici pe ecran. În primul rând, în slide-ul precedent am văzut că nu este un conflict de interese. Respectiv am folosit câteva cifre și imagini din cărțile care le vedeți aici, Atlasul bolilor neuromusculare și din cele 2 volume privind efectele tratamentului anticancer asupra sistemului nervos. Next, please. So, this is the topic I'm going to speak about. And it describes why neurologists should have some idea why neuro-oncology and cancer therapy is important. Thank you. Respectiv, acesta este subiectul despre care voi vorbi și acesta tratează tema de ce este important ca neurologii să cunoască modalitățile în care este tratat cancerul. Okay, next. The World Federation of Neurology also has a specialty group on neuro-oncology, which is chaired by Tracy Batchelor. Next slide. Federația Mondială a Neurologiei are un grup specializat în neuro-oncologie, care este condus de Tracy Batchelor. Next slide. And in my previous talk, I have spoken that we have made a webinar recently, which you could still look at YouTube, jointly with the Society of Neuro-Oncology from the United States and the World Federation. Respectiv, în prezentarea mea anterioară am vorbit despre un webinar pe care încă puteți să priviți pe YouTube, care este găzduit de către Society for Neuro-Oncology din Statele Unite și de Federația Mondială de Neurologie. Next. So I'm speaking a little bit about primary brain tumors, cancer, neoplastic effects, and other effects, pain and rehabilitation. Deci voi vorbi puțin despre efectele cerebrale primare, cancer, efectele neoplastice, alte efecte, despre durere și despre reabilitare. Next. I think these are the key messages of the past years that you can see here. First, on the left, you can see the new classification of tumors of the central nervous system. That's exciting. Then what we have learned, I finished that page. What we have learned is that there are targeted therapies in brain metastasis. And then we have, as has already been mentioned, several new immune modulating therapies. Respectiv, aici avem ultimele studii în domeniu, cum avem, de exemplu, pe partea stângă avem, partea dreaptă, pardon, avem clasificarea OMS a tumorilor sistemului nervos central, axonar, de asemenea
un studiu interesant asupra terapiei targetate în metastazele cerebrale și, de asemenea, câteva studii foarte interesante asupra studiilor imunomodulatoare în acest domeniu. Correct. Next, please. So this has been published last year by the WHO, and the key message is that the classification of primary brain tumors is moving more from histology towards molecular classification. Thank you. Aici avem un studiu de anul trecut și vedem de fapt că clasificarea tumorilor cerebrale se mișcă de la histologie la studii moleculare. Acestea. Next. On the right side, you can see the story of the MGMT that was published in 2005 that gives a molecular explanation of the function of tumors. Yes. Deci aici, pe partea dreaptă, vedeți sistemul MGMT, care a fost publicat, asupra care a fost publicat în 2005 și care se referă deja la o clasificare moleculară a tumorilor cerebrale. And now we know that MGMT positive or negative is an important factor in prognosis. Și acum știți de fapt că MG negativ este foarte important în determinarea prognozelor noastre. On the left side, you can see that there is an increasing number of markers like IDH, GFAP, etc., which are all coming into the new classification of brain tumors. Please. Pe partea stângă vedeți prezența marcherilor ca IVH, GVB, cu toții fiind prezent în noua clasificare a tumorilor cerebrale. And it seems that the simple entity of WHO, like glioma grade 1, 2, 3, 4, is old, and the newer classification needs all these molecular explanations. Deci vedem de fapt că marcherul MPT acela este prezent și trebuie cu atât mai mult progresul spre o clasificare moleculară. Okay, next please. Next slide. So this is an enlargement of that, and also here it started very simple with the deletion of 1p19q, in particular in oligodendroglioma. Yes? Și aici avem o imagine amplificată a imaginii din dreapta slide-ului precedent, și unde vedem că a fost șters, înlăturat elementul 1p19q. And this is followed by continuous newer and better molecular definitions, which can be used to delineate the prognosis. Thank you. Acesta fiind urmat de apariția unor definiții moleculare noi care pot fi folosite pentru o delimitare mai bună a prognozelor. Mulțumesc. Okay, next please. If you look at this slide, this is not from me, this is from an Austrian colleague who shows that several studies are now made to look at specific molecular parts of the tumor, which would be not classical chemotherapies, but so-called targeted therapies. Aici aveți un studiu nu al unui coleg austriac, unde vedem câteva studii serioase în care se specifică trecerea de la chimioterapie la așa numita terapie targetată sau țintită.
Next slide. And also, I think this may be interesting for colleagues who do studies. The simple placebo-controlled trial is now the basis, and increasingly other types as basket trials, umbrella trials, platform trials turn up. Aici, pentru interesați de diverse tipuri de studii clinice, observăm o sporire în popularitate și în uz, de fapt, a diverselor altor tipuri de studii clinice, cum ar fi studiul coș, studiul umbrelă și alte tipuri de studii platformă. This is increasing, and I think we learn these kind of studies from the oncologists who tests element and therapies in this way increasingly in a large number of patients. Efectiv, dată fiind sporirea numărului acestor studii, observăm și o schimbare în tendințele oncologilor de a aplica diverse tipuri de tratament nou. Next. Now I'm coming from primary brain tumors to cancer, and as already said in the introduction, cancer is one of the leading causes of death. Acum trecem la alte tipuri deci la cancer, de la tipuri mai generalizate așa de tumoare. Și cum am spus și în introducere, cancerul este una din cauzele primare de mortalitate. Next, please. If we look at this slide, we can see the incidence of cancers, but what we are worried as neurologists is the large prevalence of people who have received cancer therapies and may have neurological problems. Yes? Văzând aici incidența cazurilor de cancer, observăm foarte mare cantitate de persoane care au primit terapie și care ar putea avea urmări neurologice în rezultatul acestor terapii. Next. Next, please. Just to show the dimension from the number of deaths, cancer is on the second place here after cardiovascular. Yes. Pentru a arăta imaginea dintr-o altă dimensiune, aveți aici un număr, deci o clasificare a cazurilor de mortalitate după cauză și vedem că pe locul 2 avem cancerul. Next, please. But looking at the different types of cancer, we can see that brain and central nervous cancers are just a small fraction in regard to the other cancers. Însă privind la subclasificarea cancerului în această clasificare a cazurilor de mortalitate, observăm că cancerul cerebral și al sistemului nervos central au o fracțiune mică în toată această clasificare. Next, please. What is also very important for us neurologists is that for many cancers, the 5-year survival rate have increased. Yes? Este foarte important pentru noi, cei care luptăm tratăm cancerele cerebrale, este că a sporit rata de supraviețuire de termen de 5 ani în acest domeniu al cancerului cerebral. But this means automatically that many people who have had neurologic complications will survive, and this will be important for neurology. Acest lucru, pe altă parte, înseamnă și că multe persoane care au avut urmări de patologii neurologice în urma tratării cancerului au supraviețuit și acest lucru ne va da mai mult de lucru. Acest fapt ne va da mai mult de lucru. Next, please.
And this shows on the bottom, it says natural cause. If we read a textbook, we see how cancer behaves. With classic therapies, we have a course where we have radiotherapy, chemotherapy, people are finally coming to the end stage, they need palliative care and they die. Please. Respectiv, aici avem diferența unei noi perspective asupra tratamentului de cancer cerebral și încă deosebire de cursul natural al bolii. Odată cu implementarea noilor terapii eficiente, mergem la un tratament pe termen lung și o supraviețuire la fel pe termen lung de la cancerul cerebral. If you see in blue now, these are new therapies like the chemotherapies, targeted therapies, immune therapies that change the fate of people, so many live longer. Yes? Și respectiv vedem aici că diferite tipuri de terapii, precum am mai spus, de fapt și aplicarea lor eficientă, eficientizarea lor tot în sporire, schimbă soarta oamenilor în ce privește tratamentul de cancer. There will also be more people with have long-term effects of therapy, for instance, chemotherapy-induced neuropathy. Dar, de asemenea, vor fi și mai multe persoane care vor avea efecte neurologice pe termen lung în urma acestor tratamente. Next. So what do neurologists use? Clinical examination, we are very good at that. Electrophysiology, imaging, increasingly biomarkers, and I think the big thing to come is the liquid biopsy that will be replacing some of the biopsy techniques. Yes. Respectiv, dacă vorbim despre unelte de instrumentariu diagnostic al neurologului, avem, sigur, examinarea clinică, la care suntem foarte abili, electrofiziologia, tehnica de imagistică, de asemenea sporirea biomarcherilor și, foarte important, sporirea în uz a biopsiei lichide, care va înlocui alte tipuri deja tradiționale de biopsii, de prelevare a biopsiei. Thank you. Next. So I think this is an important slide that shows in which part of the nervous system the metastases, which type of tumors can be found. I just take the brain. The most frequent one is lung cancer, followed by breast cancer and melanoma. Contrary to that, in the leptomeninges, it would be breast cancer, lung cancer, and melanoma. Thank you. Aici avem principalele trei cauze de cancer conform compartimentului de clasificare a sistemului nervos. Avem cancerul de plămâni, cancerul pectoral, cred, și în opoziție cu tipurile cele mai puțin întâlnite fiind... Could you please repeat once again the last part? Yeah, the last sentence was, if we look at the leptomeninges, the tumors most frequently found would be breast cancer, lung cancer, and melanoma. Dacă ne uităm din perspectiva leptomeningelor, cele mai des întâlnite cauze de cancer vor fi cancerul pectoral, cancerul de plămâni și melanoma. Next, please. Sometimes we find metastases not in the brain, but somewhere else. Uneori vedem metastazele nu în creier, dar în alte părți ale organismului. On the left side, you see an example of a dura metastasis in breast cancer, and on the right side, you see a rare muscle metastasis. Yes.
Respectiv, pe partea stângă vedeți metastază durală cauzată de cancer la sân și pe partea dreaptă vedeți o formă foarte rar întâlnită de metastaza mușchilor. Next, please. And if we look at the head, we can see, except dura, we also have metastasis at the base of the skull, calvaria, the cavities, and the skin. Thank you. Respectiv, dacă privim din perspectiva capului, pe lângă metastazele durale avem și metastaze ale bazei craniului, ale oaselor calvaria și ale mucoaselor. Thank you. Next. What is also important that nerves can provide the street, more or less, for a so-called perineural spread. Perineural spread. De asemenea, este foarte important să ținem că pe lângă afecțiunile nervoase, nervii ar trebui de asemenea să apere și de distribuirea perineurală. Sper că am tradus corect. Perineural spread în limba engleză. And this is important because cancer can spread from one cranial nerve into the other. Just Asta e important pentru că, de fapt, cancerul se poate distribui, se poate înmulți de la o mucoasă la alta. okay, next. Of course, we have also the difficult diagnosis of nerve plexus lesions. Yes. De asemenea, de altă parte, avem și diagnoza dificilă a afecțiunilor de plex nervos. Next. And for instance, you can see a picture of the sacral plexus. Next. Deci, aici puteți vedea o instanță a acestui plexus. Un exemplu. Next. Yep. Press next. And you can see here, and no, go back. Go Okay. back. Okay, doesn't matter. Let's stay here. It can also be really metastasis into the peripheral nerve. And if you look down here on the right side, you can see a part of the upper median nerve, and you can see here a little lump that was detected in ultrasound. You hardly see it up here, and it was a metastasis in the nerve. You can see here the nerve fascicles with a special staining, and around them you have metastasis. Yes? Sir? Efectiv, aici aveți exemple ale metastaze nervoase detectate în urma ultrasunetului, având prezent aici imagistica acestuia, deși de asemenea secțiuni ale acestei tumori. Okay, next. If you have a mass, it is not always tumor, yes? Și, de fapt, aici putem vedea cazuri în care nu neapărat să fie tumoare ceea ce apare pe ultrasunet, ca fiind o masă. It can be, let's say, a hemorrhage into the psoas muscle, or on the right into the iliac muscle, occurring in coagulation disorders. De asemenea, cum vedem în aceste imagini, poate fi vorba de o hemoragie în diverse tipuri de mușchi. Next. Or we have to think of meningeal carcinomatosis. Sau putem avea cazuri în care acestea sunt, de fapt, instanțe de
carcinomatoză meningeală. With histology, often ideas in MR that one can see the lumps. Yes? Această prezență uneori ca formă de mase acumulate în acest caz într-un brad. Next, please. Other effects is equally important than neoplastic effects. Yes? Alte efecte sunt efectele paraneoplastice. And in short, it can be surgery, radiotherapy, chemotherapy, and hormonal therapy. Respectiv, acestea pot surveni apoi în practici de tratament și urmărire, cum ar fi operația, radioterapia, terapia hormonală și chemioterapia. Next, please. Don't forget surgery. This is a patient who had a lesion of the intercostal brachial nerve after breast surgery. Yes. Vorbind despre operație, aici avem o pacientă care a avut afecțiunea nervului intercostobrachial în urma unei operații la sân. It was painful and was treated with therapies against neuropathic pain. Yes. A fost o procedură dureroasă și s-a tratat de asemenea și sindromul dureros al acestei paciente. Next, please. What we all know is that radiotherapy has effects: acute, delayed, and late. Cunoașteți cu toții că radioterapia are diverse tipuri de complicații, acestea divizându-se în acute, timpuriu întârziate și târzii. And even after years, you may still find delayed complications. Chiar după ani de zile puteți avea aceste complicații întârziate, efect întârziat. Next slide, please. If you look at the right picture, you can see a leukoencephalopathy after radiation. Yes. Dacă uiți imaginea din dreapta, veți vedea un mod limfatic după iradiere. Next. And on this picture, you can see stroke-like episodes, microbleeds, and something which is called a post-radiation SMART syndrome. Aici aveți exemple a unui accidentelor cerebrovasculare induse de radiație, a microhemoragiilor induse de radiație și în imaginea B, care este cea din partea stângă, puteți vedea ceea ce se cheamă sindromul SMART, la fel indus în urma radioterapiei. Next, please. The Leamycin, which we all know from multiple sclerosis, can also occur after radiation and after platinum-based chemotherapy. Respectiv aici avem semnul lermit, care, precum știm, poate fi indus de către radioterapie și de către chimioterapie bazată pe platină. Next. Also, we must be aware that muscle, if radiated, may become atrophic or fibrotic. Yes? La fel, suntem conștienți de faptul că în urma radioterapiei mușchiul poate avea complicații
ca atrofia sau fibroză. Next. This is a patient who had been radiated for Hodgkin's disease with a mental field radiation. Yes. Aici avem exemplul unui pacient care a fost radiat în urma diagnosticării sindromului Hodgkins și avem mare sindrom radiofibroză. And exactly. And he also had difficulties in swallowing. Yes. De asemenea, acesta avea dificultăți la înghițire. Next slide. And it has been described that radiation not only affects the nerve and the muscle. Yes. A descris că radiația nu doar afectează nervul și mușchiul, but it can also produce swallowing disorders due to radiation fibrosis. dar acesta poate avea de asemenea dificultăți la înghițire din cauza fibrozii de radiație. This patient that you saw is completely unable to swallow and has to have a tube feeding. Acest pe care l-ați văzut era total incapabil să înghită și a trebuit să se înghițea prin intermediul unui tub. Next slide, please. Also, if you radiate tissue, nerves may react with the new formation of the tumor, which is called malignant peripheral nerve sheath tumor. Thanks. Efectiv, dacă normala radiației, de asemenea, poate să fie și deci poate surveni de asemenea și o tumoare malignă periferică a nervului și spinării. Next. I will just go over it briefly. Paraneoplastic syndromes are important for neurologists. Yes. Vă trece aici pe scurt. Sindromurile paraneuroplastice sunt importante pentru neurolog. And we have humoral ones, immune-mediated, and also cachexia can be considered as paraneoplastic. Efectiv, aici avem clasificări ca organismele umorale, imunomediate, cachexia. Okay, next. This is an example of paraneoplastic neuroendocrine tumors, in particular Cushing syndrome. Okay. Sindromuri endocrine paraneoplastice care sunt secundare tumorilor neuroendocrine, cum ar fi sindromul Cushing. Next. The group of Kraus and Dalmau in Barcelona have made a new revised version of antibody-associated paraneoplastic syndromes. Aici aveți care revizuită a sindromurilor paraneuroplastice survenite în urma unor asemenea complicații, în urma studiilor unor asemenea. And they differentiated between high risk, medium risk and low risk. Deci acestea pot fi divizate în risc înalt, risc mediu și risc scăzut. Okay. Go over the next two slides. Just keep going. Trecem peste următoarele două slide-uri și mergem înainte. Read it first. Next one. Yeah, next one. And the next one. And if we look at the different terms for paraneoplastic syndromes, no, go back. Aici vedem de fapt diferite de sindrome neuroplastice. One back.
No, the other way. Two back now. One more. Yes, if you look at this slide, you will see over from 1960 until 2020 how many antibodies have appeared. Thank you. Vedeți o axă cronologică care ne arată câți anticorpi au apărut începând cu anii 60 și până în prezent. Next, some syndromes as paraneoplastic neuropathy, limbic encephalitis. Next, Și aici aveți câteva sindromuri. And myeloradiculopathy, which means myelin and peripheral nerve, are well-known syndromes. Aveți câteva exemple de sindromuri, cum ar fi mieloradiculopatia. Next. And very interesting for a neurologist is the question of paraneoplastic neuropathies. And we have published a paper last year with the Italian group on this topic. Yes. Aici aveți un studiu asupra neuropatiilor paraneoplastice, care de asemenea studiază o evoluție a inovațiilor sau ce a apărut pe părți începând cu 2004, care a fost publicat de fapt anul trecut. Next, please. Paraneoplastic neuropathies usually appear at the beginning of the disease. Later, it is usually chemotherapy induced. Thanks. Neuropatiile apar la debutul bolii, ulterior, dacă apar ulterior, acestea de obicei sunt induse de către chimioterapie. Next. Also, cranial nerves can be affected, but are rarely paraneoplastic. Yes? Acestea sunt rareori paraneoplastice. Next. One important thing is dysphagia, and there was a new expression termed by an American author, which he called immune dysphagia, which means that immunologic diseases like myopathy, paraneoplastic myositis can cause dysphagia. Thank you. Aici avem cazul disfagiei și o descoperire a unui savant american în domeniu care a spus că acestea toate se vede semne și disfagie imună. Ce înseamnă că pot apărea și probleme de imunologie. Okay, next please. Generally, the most typical paraneoplastic neuropathy is subacute sensory neuronopathy. Yes? Și una dintre cele mai des întâlnite neuropatii paraneoplastice este cea subacută senzorială. And other entities as pure motor, pure sensory, autonomic are much rarer. Yes? Alte forme fiind mai rare, de exemplu neuropatiile autonomice, neuropatiile de microfibre și așa mai departe. Okay. Next, please. Often, but not always, they can be found in association with onconeuronal antibodies, and in particular, for instance, HU. Thank you. Deseori, dar nu tot timpul, acestea pot fi identificate și în tandem cu alte mecanisme asociate, cum ar fi abscesele onconeurale.
Okay, next one. Next slide. Yes, this is just to remind you that for hematologic diseases, in particular Waldenström's disease, multiple myeloma, lymphoma, we also have interesting aspects as amyloid neuropathy or the Boehm syndrome. Aici, Thank you. ca să vă reamintiți că uneori neuropatiile se asociază și cu asemenea afecțiuni ca boala Waldenström, mieloma multiplă, etc. Next slide. For me, personally, in the lectures of the last year, I found the combination of an elderly patient, paraprotein, and a carpal tunnel syndrome highly indicative of amyloid deposition. Yes, thank you. Aici avem cazul unui pacient în vârstă, unde am descoperit o cantitate înaltă de paraproteine și semne de sindrom CT. Respectiv am suspectat prezența înaltă a amiloid. Thank you. Next one. Of course, we have a lot of cerebral problems, leukoencephalopathy, aseptic meningitis, PRES, variant encephalopathy. Respectiv acesta avea foarte multe Next, please. probleme legate de doar, de exemplu, meningita aseptică, PRES, encephalopatie vernică, etc. And as an example, I have here the posterior reversible leukoencephalopathy, or PRES, which is a typical syndrome of headache, confusion, and visual changes, and can be caused by different therapy agents. Thanks. Aici avem exemplu al sindromului superior reversibil de leukoencephalopatie. Simptomele acestea putând fi durerea de cap, confuzia, schimbări vizuale și acesta fiind cauzat de diversi agenți terapeutici. O vedeți în coloana numărul 3 cu albastru. Okay, next one, please. Chemotherapy-induced neuropathy is a frequent problem. Yes? Da? Deci, chimioterapia aici este o problemă de tratament. And this slide shows that the drugs work on different sides of the peripheral nerve. Și aici vedem situații în care medicamentele aveau rolul de a aborda multiple aspecte ale nervului senzorial periferal. În acest exemplu. Next, please. And this new perspective, if you look at the red sign, seems that immune-mediated neuropathies may have late and delayed effects. Thanks. Deci aici putem vedea că terapiile imunomoderate pot avea diverse tipuri de efecte. Next, please. Clinically, it is usually a sensory neuropathy. And if you look to the right side, the electrophysiology is not very strong, usually lowered sensory amplitudes. Thank you. Vedem, de fapt, și cazul că este uneori problema de dificultăți senzoriale și păzând electrograma din partea stângă, observăm că aceasta are indicatori prea puternici. Next, please.
What is important, takeaway message, is the cumulative doses. Yes, please. Un mesaj foarte important de care trebuie să ținem cont în acest caz este dozajul cumulativ, după cum este subliniat. Meaning, for instance, as an example, in cisplatin, it is 3 to 400 milligram per square meter. Thank you. Cazul deci cisplatine, acesta fiind de 300-400 de miligrame per metru pătrat. Next, please. Self-assessment tools are available and are highly recommendable for self-evaluation. Thanks. Aceleași unelte de evaluare sunt disponibile în acest caz și sunt fiind foarte recomandabil pentru utilizarea lor. Next, please. Next. We also have to be aware that focal toxicity by perivisate or lymph perfusion can produce nerve lesions. De asemenea, trebuie să fim foarte conștienți că leziunile nervoase pot fi create și de toxicitatea focală prin perivazate și perfuzia membrelor. Next. Steroids are used very frequently. Foarte frecvent se folosesc steroizii. It can produce mental changing, Cushing syndrome, and abrupt discontinuation, some withdrawal syndrome. Acestea pot cauza schimbări mentale, sindromul Cushing. În anumite cazuri, dacă terapia cu steroizi este încheiată prea rapid, poate cauza și sindrome de sevraj. Next, the typical sign, the diversity of fat deposits and the atrophy of the thighs. Deci avem anumite semne de simptome ale miopatiei steroidale, cum ar fi apatia în cazul genunchilor, în imagine. Next. Miopatia în cazul genunchilor. Mai iertați-vă. Next one. I will now quickly speak on targeted therapies which have special effects depending on the substance. Yes? Mă vorbi foarte scurt despre terapiile targetate care au diferite efecte în funcție de preparațiile folosite. Next. But there are also large, so to say, neurologic effects, express encephalopathy syndrome or cerebrovascular accidents, and also endocrine dysfunctions. Yes. Acestea pot da efecte ample, cum ar fi cele neurologice, sindromele encefalopatie, diverse tipuri de accidente cerebrovasculare și de asemenea diverse efecte endocrine. Next, please. Immune therapies are now a topic because they work very, very well. They have incredible success, but there can be also neurologic side effects. Thanks. Acum sunt foarte practicate terapiile de imunitate. Acestea au fost de mare succes, dar de asemenea trebuie să uităm că pot provoca efecte destul de periculoase. Next. For instance, immune checkpoint inhibitors can produce encephalopathies, hypophysitis, and ischemia. Thanks. De exemplu, inhibitorii de checkpoint imun pot cauza encefalopatie, hipofizită și ischemie. Next.
but there are also neuromuscular symptoms as neuropathies, immune-mediated neuropathies, myasthenia, and myopathies. Next. Dar de asemenea fi și efecte ca neuropatiile, NMT și miopatiile. Recently, for hematologic diseases, CAR T-cell therapy is successfully applied. Stop. În ultimul timp, în bolile hematologice a fost aplicată cu succes terapia CAR T-cell. And there can be encephalopathies, seizures, and also a so-called cytokine release syndrome. Thanks. Asta poate cauza encefalopatie și sistemul de cytokine release. Next. Sistemul de reparare și răpină. What is very important, very frequent, are the aromatase inhibitors Este foarte in cases of breast cancer, which are hormonal positive. Thank you. Inhibitorilor aromataze în cazul pacienților cu cancer la sân care sunt inhibitori de hormonal pozitiv. And these can rarely they can cause depression, sleep disorders, and also carpal tunnel syndrome. Respectiv acestea pot cauza dereglări de somn, depresie și de asemenea sindromul carpal tunnel. Next. Also infections have to be considered. Zoster, not only zoster, also opportunistic infections, bacteria, fungi, and the PML as a effect of immune suppression. Thank you. De asemenea, trebuie considerat diverse tipuri de infecție, cum ar fi efectul PML de supresie imună, infecția cu zoster și diverse tipuri de infecții oportuniste din bacterii și micoze. Next. Sometimes it is something else. This is a patient who has tingling, hot, burning, red hand and feet. Uneori sunt alte tipuri de efecte. Acesta e vorba de furnicare, deci senzație de arsură, etc. And this is a hand and foot syndrome that occurs in some chemotherapies and resembles polyneuropathy. Aici avem exemple de sindromul mână-picior care apare uneori în urma unor chimioterapii. Next, please. Of course, if patients have been radiated, they may lose taste, they may have a dry mouth, and they may have hearing loss. De asemenea, pacienții au fost radiați, uneori pot avea alte simptome, de exemplu pierderea auzului, pierderea gustului și uscăciune în gură. And if a patient has swallowing disorder, always look for sore or candidiasis in his mouth. Yes? Și dacă pacientul trebuie tot timpul de asemenea să căutați simptomul de iritare a cerului gurii. Next. What is very important for neurology is to be aware of pain syndromes. Next. Este foarte important la pacient să se țină cont și de deci simptomele de durere. And often, it is a mixture of nociceptive and neuropathic pain. I just want to make aware that phantom limb pain by imputation of parts of the face, breast, penis is also a severe problem. Thank you. Deci trebuie să ținem cont și de prezența sindromurilor
periferale neuropatice, cum ar fi, de exemplu, afecțiunea de membre fantomă. Durere fantomă. Next, also it is important to have onco rehabilitation. That's important, which involves rehabilitation for central and peripheral nerve lesions. Este foarte importantă și oncoreabilitarea, care include reabilitarea sistemului nervos periferal și central. Next, please. And of course, what we have to take care of, and this is not so easy, to have supportive care for patients with pain or with advanced neuropathic problems. We have to adapt and try to have palliative care available. Thank you. De asemenea, este foarte important pot include îngrijirile de sprijin pentru pacienții cu afecțiune de neuropatie gravă. Trebuie să asigurăm de asemenea și îngrijirile paliative. Next, please. So, in summary, we have new therapies and we have to learn about side effects and effects. Yes. Recapitulăm, avem terapii noi, asupra privința cărora trebuie să fim foarte atenți efectele secundare și urmările. What is very important is that we will learn sooner or later about the susceptibility of individuals for toxicity. Thank you. Ce e important este să înțelegem că mai devreme sau mai târziu vom reuși să identificăm deci, susceptibilitatea a pacientului. Susceptibilitatea. Yep. And of course, what we also learn is that the longer people live, the more late effects, muscle and nerve, we have to take care of. Thank you. Trebuie de asemenea să ținem cont și ce am înțeles de asemenea este că cu cât mai mult vor trăi pacienții, cu atât mai mare este posibilitatea efectelor târzii și inclusiv faptul că va trebui să ne îngrijim de aceste efecte. Next, please. If interested, there is a congress on neuro-oncology in Vienna this year, not organized by me, but by Jano. Next slide. Deci anul ăsta vom avea și un congres al Asociației Europene de Neuro-Oncologie. În 2022 nu eu l-am organizat, este Also this congress, which I've already announced, has some cancer aspects. The ICD. And finally, the next one. Another one, I think it's another one. Of course, we will also have neuro-oncology as a topic in our World Congress of Neurology in Montreal next year. De asemenea, avem prezentat pentru anul viitor Congresul Mondial al Neurologiei din 2026 la Montreal. In summary, I think it's important to know about the side effects on the peripheral and central nervous system, in particular in regard to therapies, late effects. We have to take care of patients in regard to pain and rehabilitation. And a very important aspect is that neurologists should be part in tumor boards and help to decide on strategy of diagnosis and treatment. Thank you. Ca să recapitulez, este foarte important să învățăm despre afecțiunile și efectele secundare asupra sistemului nervos periferic și central, terapiilor care pot exista,
modul în care putem avea ulterior grijă de pacient și de importanța ca neurologii să participe în elaborarea strategiilor de tratament în cazul bolilor oncologice. Mulțumesc!